dragii mei, bine ați venit sau revenit la un nou clip aici la mine pe canal. Eu sunt Mihaela, iar în clipul de astăzi am decis să fac un original versus clonă. Sau, mai bine zis, original versus parfum inspirat. E bine, pentru că în ultima vreme am ajuns să am atât originalele de la atât niște parfumuri originale, cât și parfumuri inspirate din ele. Am zis de ce nu, că ar fi cazul să facem totuși o comparație după nasul meu între parfumul original și parfumurile care se inspiră din acesta. Pentru astăzi am ales unul dintre parfumurile care mie îmi place foarte mult, un parfum de care m-am îndrăgostit prin clone, ulterior având și originalul. Iar astăzi avem un clip de versus între Killian Love Don't Be Shy, Rogue Shine No More, și nu ne oprim aici, și Zara Velvet Shadows. Asta pentru că ador mirosul acestui parfum și am ajuns să am în colecție atât originalul cât și două parfumuri inspirate din el, pentru că am descoperit anul ăsta că îmi place foarte mult ADN-ul, că sunt foarte into Love Don't Be Shy sau, mă rog, parfumuri bezeloase care sunt prin aceeași sferă. Și în primul rând zic să începem și să vă vorbesc un pic despre original. El a ajuns la mine parțial de la o prietenă foarte dragă care știa că îmi place și ea folosise jumătate și a zis că nu se mai potrivește neapărat cu parfumul și a întrebat cine oferă ceva la schimb pe el. M-am oferit, am dat ceva la schimb pe el, Natalia mi l-a cedat mie pentru că știa că îmi place ADN-ul și așa a ajuns în colecția mea o parțială de Killian Love Don't Be Shy, care, din punct de vedere al prețului, este un parfum pe care nu aș fi dat banii, nu mi l-aș fi adus în colecție, pentru că, având în vedere bugetul meu, este un parfum destul de scump. Dar el a ajuns la mine și de când l-am îl folosesc, l-am folosit destul de des, asta pentru că îmi place foarte mult. Ce văd eu în Killian Love Don't Be Shy este un parfum dulce, este un parfum bezelos, este un parfum pufos, dar are și o urmă de maturitate. Nu sunt niște bezele copilărești, este și puțin matur, nu duce în Chanel-uri sau alte lucruri de genul ăsta, dar are o doză de mister, de maturitate. Chiar dacă este dulce, mi se pare destul de complex, mi se pare un parfum foarte frumos. Este un dulce, pudrat, bezelos, ușor mieros, dacă vreți, ușor lipicios, ușor siropos. Ăsta era cuvântul. Haideți să discutăm un pic despre notele acestui parfum și o să vedem imediat și notele clonelor. În Killian Love Don't Be Shy avem următoarele. În deschidere avem neroli, bergamot, piper roșu și coriandru. Să știți că în acest parfum nu mă deranjează nota de coriandru, nu o simt absolut deloc. E în deschidere, se duce foarte repede, nu mă perturbă sub nicio formă. În notele de mijloc avem floare de portocal, caprifoi, iasomie, stânjenel și trandafir. Eu iubesc nota de caprifoi, de iasomie, de stânjenel și de trandafir în anumite combinații. Singurele note care mi-ar fi putut pune probleme în a iubi acest parfum au fost nota de neroli și de floare de portocal. Iar în notele de bază, zahăr, vanilie, caramel, mosc, zibetă, iarăși o notă pe care nu mă așteptam să o găsesc într-un parfum de genul acesta, și labdanum. Acea notă de zibetă face parfumul să fie mai misterios, mai matur și să-i dea o notă de ușor obrăznicuț, pentru că îl face să fie deosebit. Eu simt predominant în el o notă de neroli, dulce, se simte zaharicios, se simte pudrat, se simte bezelos, pufos, probabil nota de mosc pentru că el teoretic nu are nicio bezea. Și se simte și puțin obrăznicuț, moscul fiind unul alb, zibeta fiind o notă destul de animalică, îi dă acel zvâc, îi dă acea pornire de ceva mai animalic. Labdanum la fel este o rășină care îl face să fie decadent, misterios și îmi place foarte, foarte mult. Pe lângă aceste note, la nasul meu se resimt în mare note de bezele, mă rog, un acord care dă o senzație de bezea pufoasă, dulce, zaharicioasă,
cu ceva floare de portocal, dar și ceva ușor animalico misterios acolo, obrăznicuț așa, care îl fac să fie deosebit. Ca și performanțe, pe mine, Love Don't Be Shy, persistă aproape o zi întreagă, doar că după câteva ore, 3-4 ore, rămâne destul de la nivelul pielii. Mi se pare că nu este un parfum care să proiecteze foarte mult, este foarte bine blenduit, este foarte fin. Mare atenție, pentru că aici se vede calitatea parfumului original, dar nu justifică prețul, dar este un parfum foarte fin, este un parfum extrem de fin, extrem de bine făcut, de bine blenduit, nu pot să pui mâna pe nicio notă individual, simt floarea de portocal pentru că eu am o sensibilitate la ea, dar altfel n-aș fi putut să pun mâna pe niciuna din notele pe care el le are. Ca performanță, performează destul de bine, în primele 4 ore reușesc să-l resimt foarte bine. Are siaj ca și proiecție cam o oră și jumătate, după care rămâne la nivelul pielii. Mi se pare că este un parfum care te îmbracă, pentru că dacă cineva vrea să te miroasă, trebuie să vină foarte aproape de tine și cred că ăsta este farmecul parfumului, în adevăratul sens al cuvântului. Mie îmi place foarte mult parfumul, mă bucur foarte mult de el, se simte mult mai complex decât toate clonele pe care eu le am de Killian Love Don't Be Shy, e clar că se simte diferența de preț, calitatea ingredientelor, dar avem alternative bune și pentru el. Cam asta ar fi cu parfumul original. Mergând mai departe, la clona de la Rogue, este un parfum inspirat din Killian Love Don't Be Shy, îl găsiți pe site-ul celor de la Dubai Collection, momentan este out of stock, dar sperăm să-l aducă pentru că, de ce nu, avem nevoie de el în viețile noastre și o să intrăm imediat să vă citesc și notele acestui parfum pentru că o să vedeți că sunt diferențe și la note. Și acesta se numește Shine No More. Uite că mai au doar varianta de Oud Arabi Shine No More, care are aceleași note pe care le are și parfumul. El se deschide cu neroli, bergamot, piper roșu și coriandru. În mijloc avem floare de portocal, caprifoia, somiel, stânjenel. Iar în bază, zahăr, caramel, vanilie, mosc, zibetă și labdanum. Ăsta este uleiul de la Oud Arabi. Dar, stați o secundă să vedem. Hai că o să caut după Rogue. Că vreau să văd nota de la Rogue. Ia să vedem. Majestic Night. Heritage, Elina Rose, Rebellious, Mystic, Smoky Wood, Shine No More. Uite-l aici. Pentru că vreau să văd dacă există diferențe între note, pentru că la miros este cu siguranță. Imediat să mi-l și deschidă. Ia să vedem. Văd că la note avem aceleași note pe care le are și parfumul de original. Singura diferență este că acesta de la Rogue este un pic mai astringent, nu este atât de fin blenduit. Și se simte foarte, foarte puternic, o notă de zahăr cu ceva bezele. Nu are finețea parfumului original, clar. Este mult mai puternic decât este originalul, doar că la capitolul persistență nu duce chiar o zi întreagă, simt nevoia să-l reaplic. Se așează mult mai repede, trece mult mai repede prin etapele de dezvoltare decât trece originalul. Iar la capitolul miros, eu tot ce reușesc să resimt în acest Rogue Shine No More este o combinație de zahăr cu bezele, ceva citric, efervescent și floare de portocal. Ce îi lipsește acestui rog din punctul meu de vedere este nota de mister pe care originalul o are. Într-adevăr, la capitolul miros teoretic n-ar fi diferență foarte mare pentru că ei listează aceleași note și o să dau aici originalul. Hai două pufuri. Care din start are o notă misterioasă.
se deschide cu explozia aia de condimente și citrice, după care începe și se îndulcește și la rog. Da, rogul este mult mai fresh în deschidere. Nu are sub nicio formă aceeași finețe și aceeași intensitate. E un pic mai toned down, e un pic mai domolit, e un pic mai cu minte față de Love Don't Be Shy. Păstrează în continuare același ADN, doar că Love Don't Be Shy prima dată te lovește cu citricele, condimentele. Aici are o deschidere fresh, după care Love Don't Be Shy la câteva secunde începe și se îndulcește, pe când acesta rămâne... Nu e la fel de dulce. Nu. Rog nu este la fel de dulce, nu este la fel de intens, nu este la fel de efervescent și nu este la fel de misterios. Dacă vreți o variantă mai cu minte de Love Don't Be Shy, cu siguranță Rog este varianta pentru voi. Mi se pare că diferența mare dintre ele este că aici, în Rog de Shy No More, avem o variantă de Love Don't Be Shy mai cu minte, mai curată, dacă vreți. Iar aici avem varianta obrăznicuță, pentru că se simte. Ai combinația de note care îl fac să fie dulce din prima, doar deschiderea aia te acaparează și este efervescentă. În schimb, ăsta de la Rog este mult mai domolit. E mult mai domolit, nu e la fel de fin. Aici deja Love Don't Be Shy este suficient de dulce, extrem de dulce, pe când Shy No More e mai apus, dacă vreți. Mi se pare că Shy No More este de fapt o umbră a ceea ce vrea să fie Love Don't Be Shy, pentru că în Love Don't Be Shy avem și ceva obrăznicut și ceva misterios, pe când Shy No More este mai clean, mai curat. Sunt asemănări, se asemănă în proporție de 80%, hai să zicem 85%. Deci, dacă vreți să aveți mirosul de Love Don't Be Shy intens, misterios, obrăznicuț, vă recomand Killian Love Don't Be Shy originalul, pentru că este mult mai complex, se simt foarte bine notele. Nu poți să pui mâna neapărat pe o notă anume, dar etapele de dezvoltare sunt altele și la pulverizare te acaparează cu totul. Pe când ăsta de la Rog, Shy No More, se dezvoltă puțin mai lent, se trece prin etapele de dezvoltare și mi se pare că trece de la o deschidere foarte sparkling direct la bază, unde rămâne doar o bezea cu zahăr, fără izul ăla de mister, fără izul ăla obrăznicuț, fără izul ăla un pic indolic, dacă vreți, pentru că Love Don't Be Shy are ceva acolo care duce cu gândul la indol, combinația aia de caprifoi cu iasomie și cu... toate notele alea cu zibetă se simte. Ăsta, în schimb, este mult mai cu minte. Aici nu o să vă simțiți niciun fel de zibetă. Nu mi se pare că este atât de profund, nu mi se pare că este atât de adânc. Nu mi se pare că are același iz misterios pe care îl are Love Don't Be Shy. Dar da, Shy No More este varianta mai cu minte, mai potolită, mai domolită, mai de zi cu zi a lui Love Don't Be Shy. Diferențele la capitolul miros sunt, pentru că ăsta este destul de intens, Shy No More este destul de domolit, nu te inundă, nu te intoxică, nu te deranjează cu absolut nimic. Este făcut să fie mai domolit, ăsta e cuvântul, e mai apus, mai light, mai ușor de purtat, mai... redus așa, l-a dat un pic mai încet, nu e la fel de gălăgios. În schimb, Love Don't Be Shy clar se simte că are și ceva. Uite, în Love Don't Be Shy simt și un isc de curat, de mosc curățel, dar în același timp are și greutate. E ceva acolo al lui. Ăsta, în schimb, mi se pare că este bezea cu zahăr, ușor de purtat, oricând. Pentru că nu are nota aia obrăznicuță, misterioasă și așa mai departe.
Dacă vă vreți mirosul de Love Don't Be Shy, dar vi se pare că este mult prea obraznic pentru voi, vi se pare că nu sunteți neapărat în zonă, că e mult prea sexy sau ceva de genul, puteți să alegeți varianta de la Rock Shine No More, care este mai domolită. E puțin mai apoasă, este un pic mai light, nu este atât de in your face, se așează mult mai rapid și este și ca intensitate un pic mai domolit, nu este atât de gălăgios când îl aplici în primele ore, dar îl simți, este și el pe tine, devine și el skin scent la fel ca originalul, diferența fiind că ăsta este varianta bad girl, ăsta e varianta mai pe good girl, așa, mai domoală, mai cu minte, varianta mai cu minte a lui Love Don't Be Shy. În schimb, acest Velvet Shadows de la Zara mi se pare că este Love Don't Be Shy a doua zi după ce l-ai dat pe tine. Velvet Shadows este mult mai domolit și decât rog. Velvet Shadows este de fapt o combinație între Oriana de la Parfums de Marley, care duce la fel în zona de Love Don't Be Shy, doar că e un pic mai luminos. Mi se pare că este o variantă de vară și e doar adierea pe care o rași așa în spate când treci și ești dată cu Love Don't Be Shy. Deci ăsta ar fi o urmă de Love Don't Be Shy, la fel o bezea cu zahăr, dar nu atât de dulce, nu atât de fină, nu atât de iapos, e ușor de folosit, nu deranjează, e mai spre tineresc, mai spre adolescentin, inofensiv. Asta este un Love Don't Be Shy inofensiv. Într-adevăr, nu este tocmai bună comparația, pentru că Velvet Shadows de la Zara este inspirat din două parfumuri. Uite, am mirosit Oriana și la Natalia și ca să vă fac o comparație, Love Don't Be Shy este mult mai intens și mult mai misterios și obraznic față de Oriana, pe când Oriana este varianta de Love Don't Be Shy mai gurmandă, mai fin lucrată, mai domolită, puțin mai cu minte. Dacă Love Don't Be Shy e o fată cu fustă de piele, mai eu negru și cis mai până la genunchi, Oriana este o tipă într-o rochiță neagră de catifea, cu stiletto și ceva lănțișor de cristale la gât. În schimb, acest Zara mi se pare Velvet Shadows, mi se pare că este o urmă a celor două. Mi se pare că este adierea pe care o lași în spate atunci când ești dată cu Love Don't Be Shy. Este cu siguranță inspirat de acolo, este o bezea pufoasă cu zahăr, dar nimic complex, nimic care să-i dea profunzime, nimic care să-i dea adâncime, mi se pare că este varianta perfectă de Love Don't Be Shy de vară. Asemănarea dintre Velvet Shadows și Love Don't Be Shy este undeva la 70%, asta pentru că este o adiere din ce ar fi trebuit să fie Love Don't Be Shy. Acum, dacă ar fi să dau o notă clonelor, cu siguranță, mă rog, impropriu zici clone, pentru că ele sunt parfumuri inspirate. Dacă ar fi, da, nu este sub nicio formă la fel de profund rog cum este Love Don't Be Shy. Dacă ar fi să vă dau un procentaj în ceea ce privește asemănarea dintre ele, cel puțin după nasul meu, între Love Don't Be Shy și Rock Shine No More, este o asemănare de 85%, nu se duce mai mult de 85% pentru că este mult mai cu minte Shine No More, nu este la fel de adânc, nu este la fel de profund, nu are aceeași pornire animalică pe care o are într-adevăr Love Don't Be Shy, de-aia se și numește așa. Deci avem Love Don't Be Shy Rogue undeva la 85%. În schimb, Love Don't Be Shy Velvet Shadows, asemănarea este undeva la 70%, pentru că Velvet Shadows de la Zara este doar o adiere de Love Don't Be Shy. Dacă vă doriți un Love Don't Be Shy de vară, vi se pare prea puternic originalul, vă place stilul, dar nu vă regăsiți neapărat în original, pentru că este prea animalic, prea obrăznicuț, prea adânc pentru voi, Velvet Shadows chiar este o variantă bună.
Îmi plac, da, îmi plac toate. O să le folosesc cu siguranță, o să le folosesc pe toate pentru că îmi plac în diverse măsură. Chiar dacă ele nu sunt 100% acolo, se aseamănă în proporție de 70-85% cu originalul. Regăsesc ADN-ul, îl regăsesc. E mai domolit? Da, e mai domolit, sunt mai ușor de purtat. Nu sunt la fel de intense, nu sunt la fel de profunde. O să le recumpăr cu siguranță, dacă nu o să mai găsesc acest rog, o să mai iau o sticlă de 100 de ml de Velvet Shadows de la Zara, pentru că îmi place. Am terminat o sticlă de 30 de ml de aici. Regăsesc ceva din Love Don't Be Shy în ele? Regăsesc. Dar nu sunt la fel de fine, la fel de bine lucrate, la fel de adânci, la fel de smooth, de line, nici la fel de animalice și nu dau același vibe, dar nu sunt unul la unul. Te introduc în stare, dar te fac totuși să fii puțin cel mai cu minte. Cam asta, din punctul meu de vedere, este diferența între ele. Sper că am reușit totuși să vă induc ceea ce gândesc. Sper că am reușit să vă fac să vă faceți o idee despre mirosul lui Killian Love Don't Be Shy. Dacă vă doriți o clonă foarte, foarte bună sau un parfum inspirat foarte mult din Love Don't Be Shy, Rogue este un parfum inspirat mai mult decât Velvet Shadows din Love Don't Be Shy, este mult mai apropiat, dar eu am mai testat în trecut și o clonă de la Infinite Love care mi se pare că este un pic mai adâncă decât este Rogue și mi se pare că este un pic mai animalică și care se duce mai mult înspre Love Don't Be Shy. Așa că avem parfumuri inspirate din Love Don't Be Shy la Dubai Collection, la Zara și la Infinite Love, depinde de voi pe care vreți să o alegeți. Uite, dacă ar fi să fac o propoziție, pentru că țin foarte bine mirosul minte de la cea de la Infinite Love, cred că 225 este sau 255 era numărul ei, dacă ar fi să fac o asemănare, clona de Love Don't Be Shy de la Infinite Love se apropie undeva la 90%, Rogue e undeva la 85%, pe când Zara e undeva la 70%. Toate duc în zona aia, nu au aceeași finețe, nu au aceeași profunzime, nu au aceeași maturitate, sunt un pic mai copilărești, un pic mai ușor de purtat, ceea ce poate este un lucru bun pentru că ne sunt mai ușor de plăcut. Ăsta este adevărul. Ăsta a fost clipul de astăzi, sper că v-a plăcut, sper că ați înțeles ceva din el. Nu uitați, dacă nu v-ați abonat până acum la acest canal, să o faceți. Like clipului dacă v-a plăcut. Pe site-ul celor de la Dubai Collection am și un cod de reducere, MV05. Vă aduce o reducere de 5% pe site-ul lor. Încă mai găsiți uleiul parfumat inspirat din Love Don't Be Shy, în cazul în care îl vreți. Cred că la un moment dat o să-mi iau și eu dacă îl mai găsesc. Bun, vă las link de afiliere în descriere pentru site-ul celor de la Dubai Collection. Vă mulțumesc de vizualizare, like, nu uitați de abonare, share dacă vreți să împărtășiți și cu altcineva conținutul acestui clip. Iar noi ne revedem cu mult, mult drag la următorul clip. Până data viitoare, să aveți zile frumoase și parfumate. V-am pupat, pa, pa!